ce să faci. Trebuie să-ți iei mâncare și haine să te îmbraci și te rușine de părinții tăi. Nu-i mai vezi câte lacrimi au vărsat de când pe tine te-au băgat. Oare te-au iertat? Oare este cineva care să îți dea o șansă? Zici că te-ai schimbat, erai atât de fericit când ai ieșit. Ziceai că n-o să te mai bagi, că de acum trăiești cinstit, dar a venit și ziua în care ai făcut-o iar. Caborii te văd deja la penitenciar. Zic că dacă vrei să scapi, trebuie să dai pe cineva, unul foarte important. Doar că asta e și mai grav. Așa că ce e de făcut, ce e de făcut, coaie? Singur ai semnat să pleci din nou la pârnaie. Ai fost odată, ai ieșit, ai intrat din nou. Tot ce faci de acum încolo nu contează deloc. Și s-ar putea să fie vreo 20, 30, 40, cine știe. Ai fost odată, ai ieșit, ai